Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft World. Vreau să mă alătur cu Ștefi, dar el nu-și poate instala Minecraft. Și da, apropo, am o veste minunată. Nu o să mai încep altă serie pe 0.13, că după cum puteți vedea acolo sus e 0.13. Nu o să mai încep, pot și pe asta. Și da, în primul rând, vreau să fac un lever, un buton și un pressure plate. Da, câteva chestii noi îs. Stai, mă întreb dacă le merge la ușa normală. Da, merge. Ba nu merge. Ba da, merge, are puțin lag. Bun, acum cred că și... Dar ca să ne fie nou mai convenabil, nu o să punem mereu level, căci... Nu are efect. Da, bun, are... Bun. Și ne mai duce, nu ne vom mai duce niciunde. Sau să punem buton. Uite, mai fac un pressure plate. Bun. Și da, nu uitați să dați butonul de like dacă vreți în continuare seria. Da, după cum vedeți, suntem tot aici la casă. La casă dulce casă. Da, mai vreau să craftăm niște slaburi. Niște slaburi de piatră, vreau să spun. Uite. Nu mai avem combustibil, hai că punem. Da. Bun. Și da, noi vom reveni când se va face zi. Și da, s-a făcut zi. Și da, ne vom termina casa în acest episod. De fapt, acoperișul nu casa. Ce nu? Din flori nu puteam. Dar v-am zis să nu dați cât mai multe like-uri. Bun. Perfect. Și unde? Ups! Are și de efect. Așa. Nu-i așa, nu-i bine. Ce ai făcut aici, Roli? Super! Acum a rămas pus acolo. Haide. Cum poate să stea prins acolo? Nu știu. Dar vom continua treaba. Din greșeală am pus pe pressure plate. Și da, cred că cu pressure plate e mai convenabil. Și cum ne o recuperăm? Cred că am eu o idee. Dar nu prea cred. Măcar ne-am recuperat-o. Pune-te! Nu se... De ce? Știi ceva? Pentru că avem atât de mult pământ, ne vom folosi de el. Nu aș vrea. Și da, nu cred că o să mai fac serie de spre acum, fiindcă trebuie să-mi instalez iară 0.12-le. Am uitat-o eu asta aici. Să avem săgeți. Da, nu avem, nu mi s-a părut. Bun. Un topor. Roșu avem, da. Asta e pământ, am uitat. Eu eram obișnuit să fac din lemn. Nu lemn. Bun. Arată bine acoperișul. Numai că nu e complet terminat. Așa, perfect. Și acum, în ultimul episod, am rămas cu întrebarea cum să facem noi chestia asta. Ca și la celălalt. Ba, nu cred că ar fi. Sau am încercat? Nu, eu n-am încercat ideea în episodul trecut. Bun, am încercat-o deloc. Dar tot o prostie am făcut. O să facem noi altcumva prostia asta. Dar cum poate să stea acolo pe un... Acum mi-am dat seama. Ne mai trebuie piatră. Bun, ajunge piatra.
Facem slaburi. Oh! Bun, bun. Așa. Urcăm. Și da, acum știu eu cum la rol i-a venit ideea bună. Nu cred că e tocmai cum trebuie. Sau haideți să încercăm. Bine așa? Nu. Cred că n-am încercat ideea asta în episodul trecut. Cred că acum o încercăm noi prima oară. Este puțin. Da, așa, Rolly, în sfârșit. Și tot nu-i bine. Ce poate. Cred că ar trebui asta să fac puțin mai înaltă. Cred că ar fi bună, dar n-ar fi o idee bună. Bun, să avem totul la îndemână. Mai au căzut, am pierdut, dar las. Vreau eu să-mi pun altă ușă la casă, să-și văd acolo o pădure frumoasă în care aș putea eu să-mi fac o ușă frumoasă, încă de știu din lemnul să fac ușile frumoase. Stai, oare din asta? Nu cred că din asta. Dar lemnul e greu de găsit. Om lași așa puțin. Așa, bun, ajunge. Când am zis puțin, m-am referit la puțin. Da, casa noastră încă în construcție. Cum a ajuns ușa asta aici? Adio cu ușa asta. Oh, eu vreau să pun. Da, nu cred că din... Oh, da. De ce le-am aruncat, nu știu. Da, nu din asta se făcea ușa. Dar o să punem una din asta. Nu mai am eu loc în inventar. Bun, nu cred că pot să timp să folosim chestul. Tot ce nu ne trebuie punem noi în chest. Nici piatra, nici sabia asta. Nici astea, nici astea, nici astea. Și nici astea, nici astea. Nici asta, lever-ul nu. Trebuie să ne trebuiască. Nu. Clar că nu. Nu. Nu mai avem loc. Nu. Și cred că nu. Bun. Cum vom pune această ușă? Uite că mai aveam un tupor dacă mi-a făcut ordine în chest. Bun. Arată mai bine. Eu cred că arată mai bine așa. Cum? Vom încerca să terminăm. Deja filmez de aproape 9 minute. Bun. N-am luat rânăcop, dar am luat. Bun. Vom încerca. Nu. Și cred că aș ști eu cum. Cred că aș ști. Cred că am o idee bună. Sau poate. Ba da. Ba nu! Ceva se întâmplă ciudat. Nu știu. Și dacă punem asta, o problemă asta în aer. Și așa o să deocamdată. O să mai lucrăm noi la ea. Să o mai îmbunătățim. Da, am pus iar strâmb. Și da, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu dați să dați butonul de like. Eu am fost Roy și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!